Clopoțel. Ce Petrica? Trebuie să fac acolo mai des ca să nu intre linește. Trebuie să arăt numai pentru de seara să-i pun flori mâncare acolo. Să nu calce. Auriel. Auriel. Ce? Vlăduț? Este Vlăduț aici, a? Nu, este Petrica. Hai că Vlăduț, uite la mine. Vlăduț? Ia. Fiți cu ia. Vlăduț? Vlăduț? Vasica? Vasicuța? Băi, și te-ai culcat, a? Vasica! Vasica mea! Îngerașul meu! Îngeraș! Fetița mea cu micioară, fetița! Fetița lui Bădică! Fetița mea! Da! Țeața, da? Vasicuța? Da! Ce fetiță sociabilă, a? Ce fetiță sociabilă. Ia? Ce e acolo, Petrica? Nu, Petrica e alături. Nu, Duduia, nu. Ce e acolo? Nu-ți poate. E, dă-te. Vlăduț, dă-te jos. Vlăduț? Să se tăniască. Ia că Duduia nu-ți poate, să-ți înapoi. Duduia, Lasă, nu-ți poate, să-ți botul de pătlăgele. nasul deasupra. Duduia, uite, ești de pătlăgele toată. S-o scărpinat pe burtă toată de roșie. Nu-i ajunge limba până la barbă. Și barba e roșie de... Ce e aici mușcă degetul? Oi, nu se poate. Nici nu mă întrează cu degetul în gură. Vlăduț. Nu se poate. Ce o să sună? Nu se poate, nu se poate. Nu se poate. Nu se poate, ieși afară. Nu? Ieși, hai, du-te. Nu se poate.